invitați Oliver Jens-Schmidt, profesor de istorie sud-est europeană la Universitatea din Viena și președintele secției de istorie a Academiei Austriece de Științe, ne propune o carte despre România în 100 de ani, bilanțul unui veac de istorie. Cartea de față are la origine o conferință despre care probabil că știți, ce a fost susținută la începutul anului acesta, în februarie, la Ateneul Român, o conferință care este consistent adăugită, evident, în această carte, ce a fost urmată de un dialog cu jurnalistul Marian Vulcu. Am să-i dau voce autorului doar pentru câteva cuvinte. Această carte nu dorește niciun caz să dea lecții. Ea oferă o altă privire asupra unor lucruri bine cunoscute și dorește să invite la dezbatere. A fost scrisă însă cu simpatie și respect față de acei oameni care, în ultima sută de ani, au încercat să construiască, în condiții grele, ceea ce, după părerea mea, merită România să fie. O țară normală, nu un caz special, nici în bine, nici în rău, ci un stat de drept, democratic, în Europa. Am să-i dau cuvântul domnului Gabriel Luceanu. Vă mulțumesc! Doamnelor și domnilor, este foarte periculos să folosești, a căzut ceasul, e foarte periculos să folosești superlative. Superlativele nu plac și denotă din partea celui care e dispus să le folosească o anumită pripă, o anumită superficialitate, o formă de a se entuziasma care poate fi suspectată de gratuitate. Spun asta pentru că voi începe prin a folosi un superlativ. Ne-am pus întrebarea care anume e cea mai importantă carte pe care a scos-o Humanitas în acest an din punctul de vedere al adevărurilor pe care le putem afla despre noi înșine. Și am să spun fără nicio rezervă că pentru mine cartea lui Oliver Jens-Schmidt e cea mai importantă carte a târgului, a Bookfest-ului, din punctul de vedere al Humanitasului. De ce? Pentru că ne spune un adevăr pe care noi nu l-am cunoscut și pe care îl vom asimila cu o extrem de mare dificultate. De ce? Câți dintre noi acceptă o fotografie care nu a trecut prin Photoshop? Câți dintre noi au acceptat fotografii de familie care n-au trecut prin retușul fotografului? Toate fotografiile care intră în albumele de familie sunt retușate. Noi trebuie să dăm bine în poză. Nimeni nu suportă o imagine a lui care, semănând cu realitatea întru totul, este una neflatantă. Deci câți dintre noi sunt dispuși ca în privința fotografiei care este cea a istoriei poporului nostru să o privească fără retușuri? Toate istoriile naționale, știm asta de la Lucian Boia și și în lecturile noastre, s-au făcut totdeauna cu complezență. Marele nostru istoric Iorga a scris o istorie a românilor care ne flata ca popor. Când Lucian Boia a venit să dezbrace de haine mitologice istoria României, a stârnit valuri de proteste, de furie, de supărare. Saltul de la cum arăt eu la cum arată poporul meu e foarte greu de făcut. Dacă eu arăt bine și mă consider un tip prezentabil și fotografiile mele îmi plac, vreau ca și fotografia poporului meu să fie cât se poate de frumoasă. Ori avem totdeauna de ales când e vorba de afectele noastre între pasiunea pentru adevăr și pasiunea pentru noi înșine. Vorba celebră, sunt
prieten al lui Platon, dar mai aproape mi-e adevărul, e valabilă mai mult ca oriunde când e vorba de istorie. Un istoric care totdeauna a de luptat cu această poveste. Va vorbi despre adevăr, cu riscul de a-și ridica în cap opinia publică, își va respecta statutul de om de știință sau va face o plecăciune sentimentelor noastre care trebuie flatate despre noi înșine. Sau va face o plecăciune puterii politice care are totdeauna nevoie să fie pusă într-o lumină frumoasă și să facă istoria să curgă favorabil către locul unde a ajuns el. Și am trăit noi înainte de 90, vă spunem de ajuns cum poate fi modelată istoria în lumina unui personaj. Acum, când discutăm despre o carte care pune, când vorbim despre o carte care pune în discuție imaginea corectă a istoriei unui popor, singurul lucru pe care aș simți nevoia să-l pun ca moto la cartea mea, dacă aș fi istoric român, dar nu e cazul lui Oliver Ian Smith, vom ajunge aici, este vorba formidabilă pe care a spus-o Svetlana Alexievici. Îmi iubesc poporul, dar îi urăsc istoria. Îmi iubesc poporul, dar îi urăsc istoria. Eu nu spun că ăsta este motto-ul care trebuie pus la cărțile istoricilor noștri. Dar atunci când istoria noastră este privită cu ochi ucizi, ajungi ca în multe puncte ale ei să nu o iubești și să nu fii mândru cu ea. Și acum ajung la cartea lui Oliver Ian Smith. Oliver Ian Smith spune în prefața la carte de pe ce poziție scrie el istoria centenarului, bilanțul unui secol de istorie românească. De pe ce poziție? Pentru că niciun discurs istoric nu se poate face fără o interpretare. Niciunul. Și atunci onest este ca autor al unei cărți de istorie să spui de pe ce poziție ai scris-o. Ești istoric hughenot, făcând istoria bisericii? Ești istoric catolic? Ești istoric ortodox? Ești în cazul ăsta istoric conservator, tradiționalist și așa mai departe. Oliver nu spune, eu sunt un liberal democrat. Punctul 1. Deci voi privi istoria României în acest secol din punctul de vedere al atingerii sau ratării valorilor democrației. 2. Sunt un istoric din afară. Nu mă interesează dacă imaginea pe care o dau despre voi vă convine sau nu. Este imaginea așa cum o văd eu ca om de știință, ca cercetător, ca istoric format cu anumită metodologie a domeniului lui. Dacă discursul făcut din afară, deci cuvântul acesta e, din afară, sunt un istoric care scrie din afara istoriografiei românești, nu e flatant, există șansa să fie adevărat. Iar dacă e adevărat, atunci vă ofer o bază de discuții de unde poate începe o istorie adevărată pentru voi toți și un drum pe care puteți să mergeți în lumina acestui adevăr pe care încerc să vi-l prezint așa cum l-am văzut eu. Un veac de istorie. 1918-2018. Când vorbim în anul ăsta despre centenar, cartea e scrisă pentru centenar, la fie limpede. Când vorbim în anul ăsta despre centenar, pronunțând cuvântul centenar, toți avem în minte o imagine încapsulată, 100 de ani, o abstracție. Ca să vorbești despre centenar, trebuie să-i cunoști părțile, componente. E o istorie omogenă? Nici vorbă. Și atunci prima grijă a autorului cărții este de a desprinde articulațiile acestor 100 de ani. Și el o face sub forma a 5 cezuri. 1918, nașterea României Mari. 1938,
dictatura carlistă. 1940, dictatura lui Antonescu. 23 august 1944, începutul democrației populare comuniste. 1989, tranziția către democrație, către valorile democrației occidentale. Aceste 5 cezuri ne pun în fața perioadelor din care este făcut centenarul. Dacă trecem în revistă aceste 5 perioade, vom vedea, spune Oliver Jens Schmidt, că nu se poate vorbi de existența valorilor democratice în centenarul, în suta de ani a României. Nu se poate, pentru că instituțiile, felul în care s-a purtat statul cu societatea, felul în care a răspuns societatea din punct de vedere al existenței sau inexistenței unui sentiment civic, felul în care s-au purtat armata, biserica, serviciile secrete și așa mai departe, în toată această perioadă de 100 de ani, în raport cu puterea politică, spune clar că valorile democrației de tip occidental nu au existat decât prin accident. Și au existat, mai precis, o singură dată în acești 100 de ani, în 1928, când în urma unor alegeri perfect corecte a venit la putere Partidul Țărănist și au fost singurii 5 ani de democrație judecată după criteriile valorilor democratice actuale. Restul, au fost perioade de autoritarism și nici de cum de grijă a elitelor politice pentru populație. Atunci, dacă așa stau lucrurile, dacă istoria noastră de 100 de ani a fost preponderent una a autoritarismului acuzat și a unei puteri politice care a atins crimele în mod sistematic, înseamnă că e cazul să ne eliberăm de iluzia că am avut un interbelic democrat și că locul către care trebuie să tindem azi pentru o construcție viitoare e o privire înapoi. Nu! 3/4 din istoria noastră au fost marcate de acest stat autoritarist și adesea criminal. 1/3 din teritoriul României a fost cedat fără nici cea mai mică rezistență de elite politice care plângeau cu lacrimi de crocodil când era vorba de patriotism și au lăsat să plece din teritoriul României 1/3 fără să facă un gest. Elitele politice au fost în general corupte și contactul lor cu masele de alegători a fost pur și simplu formal. Cum luau puterea, își vedeau de interesele lor. Repet, instituțiile, biserică, justiție, servicii secrete, în toată această sută de ani, au fost puse în slujba puterii politice. Istoria României în 100 de ani a avut la vârful statului general, Averescu, Antonescu, ceilalți doi, Rătescu și Sănătescu, a avut patriarhi, prim-ministri, Miron Tristea, un cap al bisericii care devine prim-ministru. Asta în plină democrație occidentală, când separația între biserică și stat se făcuse deja de 100 și ceva de ani. Și atunci, propunerea lui Oliver Jens Schmidt este următoarea. Dacă vrem să construim ceva, trebuie să căpătăm conștiința că cel mai bun moment pe care îl avem este prezentul. Așa cum apare el, așa cum ne-a chinuit, dar avem condiții pe care nu le-am atins niciodată până acum. Niciodată în istoria României n-a existat o societate civilă, așa cum a apărut ea în 89 în decembrie, așa cum a apărut la începutul anului 1990, așa cum s-a manifestat în ianuarie și februarie 2017. Acestea sunt tresăriri de societate civilă fără precedent în istoria noastră. Niciodată ca astăzi nu am fost prinși într-o conjunctură internațională atât favorabilă. România este astăzi într-o alianță euroatlantică, așa cum n-a fost niciodată în istoria ei, ci a fost doar prada unor state mari, a Germaniei lui Hitler, a Rusiei lui Stalin și așa mai departe.
toate aceste condiții trebuie, spune autorul, acceptate ca o bază de pornire. Deci, concentrați-vă pe prezent. Asta e mesajul. Și atunci am să închei, punându-i întrebarea, când îi va veni rândul de a lua microfonul, să ne spună Oliver Ian Smith, dacă în lumina a ceea ce s-a întâmplat recent pe scena noastră politică, cu Curtea Constituțională politizată până în rărunt, cum arată construcția și speranțele noastre că vom ajunge totuși odată la o democrație matură de tip occidental, în condițiile acapărării instituțiilor statului de către o putere politică coruptă. Domnul Marian Voicu. Vă mărturisesc că atunci când am citit textul conferinței domnului profesor Smith, înainte de evenimentul de la Ateneu, am trecut de la uimire la revelație, de la surpriză la delectare. Am mai citit odată textul și nu vreau să cred că domnul profesor Schmidt va citi această conferință la Ateneul Român în anul centenarului. După liniștea în care a fost ascultat domnul profesor la Ateneul Român, am dat seama că uimirea și revelațiile și toate celelalte stări prin care am trecut eu erau împărtășite de auditorii de la Ateneu. Cum era posibil ca să schițez în câteva pagini, totuși câteva zeci de pagini, axiomele prin care înțelegeam toată istoria ultimului nostru secol? Cum a fost posibil să spui atât de limpede câteva adevăruri pentru care noi aici, în România, ne străduiam și ne străduim în continuare să înțelegem ce ni s-a întâmplat și de ce ne merge cum ne merge? Domnul profesor spune, așa cum a spus și domnul Liceanu, că au fost extrem de puține perioadele de democrație veritabilă, liberală, din ultimul secol. Mai spune că instituțiile care au transmis mai departe know-how-ul, cultura organizațională a dictaturii, din perioada interbelică, în perioada comunistă, au fost armata, Academia Română, Biserica și serviciile secrete. Lucrurile astea le-am aflat într-o liniște absolută la Ateneul Român. A contat oare că domnul Schmidt este un reputat profesor universitar la Viena și membru al Academiei Austriece și nu este un istoric român? Probabil că da. Probabil că faptul că s-a ținut, în mod evident, departe de toată această magmă incandescentă în care trăim, a contat. A contat faptul că știe mai toate limbile Balcanilor, inclusiv albaneza și rusa pe deasupra? Probabil că da. A contat faptul că s-a apropiat încă din prima tinerețe de limba și cultura și civilizația română? Iarăși probabil că da. Dânsul a oferit niște câmpi de interpretare a ultimului secol admirabile. A spus-o de nenumărate ori, nu a venit să țină lecții în România, nu o face de pe o poziție de superioritate, ci s-a apropiat cu înțelegere atât de istoria noastră, cât și de noi înșine. Cred că domnul profesor știe mai multe despre noi decât a vrea noi să știe, dar pentru că este un istoric apropiat de valorile liberale, a spus în repetate rânduri că circulația ideilor ne poate scoate din ghetoul cultural în care încercăm să trăim fiecare națiune europeană. Pe de altă parte, efortul acesta pe care îl vedem în România, de a mistifica și de a reinterpreta permanent propriul trecut, care nu ne este doar nouă caracteristică, asta se întâmplă în mai toate țările europene, deci acest efort nu ne va duce mai aproape de adevăr. Și probabil că în România, în acest moment, avem nevoie cu adevărat de reinstaurarea adevărului în viața publică. În sfârșit, eu cred că prin prezența domnului profesor, am câștigat cu toții un mare prieten și cel puțin în această serie a marilor istorici care cunosc limba română și ne sunt apropiați, începând cu Keith Hitchens, cu Glenn Torrey și Dennis Gallivant, domnul profesor Schmidt este să alătură acestei galerii. Și așa cum îi face plăcere să,
să-l citeze pe cronicarul domniei sale favorit, Miron Costin, dânsul ne pune în față o oglindă a adevărului și cred că trebuie să-i fim recunoscători pentru asta. Mulțumesc! Doamnelor și domnilor, după toate aceste superlative, este sarcina mea să reduc puțin discuția la realitatea acestei cărți. În primul rând, aflam și ceva despre geneza acestei cărți, țin să subliniez că n-a fost intenția mea să scriu o carte neagră a României, a istoriei românești recente. Pe de o altă parte, cred că această carte, cel puțin la sfârșit, și acest element a fost deja evocat, cuprinde un mesaj, după părerea mea și după acest model de evaluare care a fost deja prezentată, care cuprinde un mesaj destul de pozitiv. Poate o puțină desamăgire, o mică desamăgire pentru istoric, care are, bineînțeles, o predilecție pentru trecutul, dar ceea ce contează în momentul de față, în anul centenarului, nu este istoria, ci prezentul. În al doilea rând, țin să subliniez că ceea ce am scris în această carte se bazează pe multă colegilor mei români în ultimii 30 de ani. Multe interpretări pe care le găsiți în această carte nu sunt ale mele, sunt ale colegilor mei din România. A fost deja discutat faptul că uneori se ascultă mai lesne unei voci care vine din afară. Asta nu este un specific românesc, asta se întâmplă pretutindeni. Și dacă scrieți, și dacă un american publică o carte despre istoria austriacă, elvețiană, este mult mai ascultat decât cei mai buni specialiști în elvețiențe austriei. Asta e un fenomen destul de normal și cred că trebuie să ținem seama de această dinamică mediatică. Și acum aș vrea să încerc să mă străduiesc cel puțin să dau un răspuns la întrebarea domnului Vician. Bineînțeles, răspunsul cel mai ușor ar fi că istoricul nu este un profet sau dacă este profet, e un profet foarte prost. Totuși, fiindcă am încercat să dau un răspuns la această întrebare în ultima treime a acestei cărți, sunt obligat, sunt silit să dezvolt această idee. Am plecat, punctul meu de plecare intelectual și teoretic a fost foarte simplu. Istoricii se interesează pentru continuitate și discontinuitate. Asta este o privire de lectură foarte tradițională și bineînțeles, dacă un istoric este invitat să facă un bilanț a unui secol, unui viac de istorie, este prima întrebare pe care o pune. Și pentru mine rezultatul a fost destul de uimitor, că fiind un specialist a perioadei interbelice, iau deja la început că nu este vorba de o perioadă de aur, dar rezultatul pur și simplu a fost la întrebare și pentru mine a fost foarte important să-mi conturez și poziția, pentru că poate știți că în dezbaterile despre istoria, despre trecutul, din păcate, istoricii nu sunt obișnuiți să aveau cititorului sau publicului mai larg o definiție foarte clară a poziției lor. Pentru mine a fost un punct de plecare elementar și un cred că și o datorie în ceea ce privește sinceritatea intelectuală. Și dacă aplicați acest sistem care spune că valori democratice, un stat de drept, instituții de stat puternice și funcționale, este sistemul normativ,
trebuie să spunem că ceea ce ați trăit dumneavoastră în ultimii 30 de ani este probabil cu toate creuntețile perioadei de tranziție, care a fost o perioadă care a produs și o emigrație de masă și suferință socială și politică, a fost totuși și știu că asta este probabil o observație foarte provocatoare, cea mai bună perioadă în ultimii 100 de ani. Și acum străduiesc să explic de ce. Pentru prima dată în istoria României, statului român, în ultimii 30 de ani, s-a creat o justiție care nu este o justiție de clasă, nici o justiție a unei boierini care trăia departe de majoritatea populației. Nu, avem de a face cu o justiție profesionistă. Bineînțeles, în momentul de față, în plină criză constituțională, asta ar părea să fie observație prea optimistă. Dar cum au reacționat procurorii, adică acești oameni care trăiesc aceste valori în ultimele zile? Au făcut dovadă unui curaj extraordinar. Și curajul civic nu are o tradiție foarte mare în societatea românească. Asta este ceva care s-a dezvoltat în ultimii 30 de ani. Cartea mea, o repet, nu este o carte neagră a societății și a istoriei românești, pentru că este o carte care prezintă și eroi. Eroi mei nu sunt personaje tipice, conducători politici și așa mai departe, nu este Ștefan cel Mare, nici Mihai de Chiasul, că sunt depinde cei care în decembrie 89 sunt cei care în timpul mineriadelor a făcut dovadă de un curaj extraordinar despre după o jumătate de viață dictatură fruntă comunistă. Și cred că cei care într-adevăr în ultimii 30 de ani au contribuit la nașterea unui spirit civic sunt eroi ai centenarului. Și e evident de ce cultura de memoria și amintirea de stat în momentul de față nu are niciun interes să slavească această tradiție, pentru că este cea mai mare amenințare pentru o întoarcere a acestei țări într-un trecut destul de întuneric. Iarăși, este o carte care, desigur, oferă cititorului care nu este obișnuit să urmărească rezultatele istoriografiei românești critice din ultimii 30 de ani, momente dureroase. Dar pe de o altă parte, cred că ceea ce am încercat să explic la început este o carte care a fost scrisă cu mare simpatie și cu mare respect pentru toți cei care au ieșit în stradă. Și vă amintesc, sunt lucrurile pe care le cunoașteți probabil prea bine și nu le puneți pe aceea într-un context mai larg. Când a avut loc cea mai mare demonstrație în istoria recentă a României? Fost în anul trecut. Și ce este elementul caracteristic acestor manifestații? Este pur și simplu faptul că acești oameni au ieșit voluntar și nu simți. N-au fost obligați de un regim. N-au fost ca în regimul comunist. Și nici în perioada interbelică oamenii și existau manifestări și demonstrații organizate de partide care se aflau la guvern. Nu, pentru prima dată în istoria României, sute de mii de oameni au ieșit în stradă pentru a apăra nu un curent naționalist sau ortodoxist, dar valorile europene și aceste valori care uneori și în centrul Europei sunt prea ușor uitate. Asta este
cel puțin a fost o încercare să răspund la întrebarea dumneavoastră și vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Dați-mi voie să vă mai rețin 5 minute, pentru că ar fi de spus ceva important, zic eu. S-a pus problema care este modul în care putem noi, în interiorul editurii, serba în modul cel mai respectabil centenarul. Și felul în care o facem prin această carte este de a trăi, de a propune adevărul și frumusețea lui împotriva festivismului. Riscul e de asumat. Pentru că, așa cum vă spuneam, sunt câteva locuri de care nu te poți apropia fără să nu stârnești oprobiul public și rezultatul manipulării mentale a zeci și zeci de ani. Profesorul Oliver Ian Schmidt are în spatele lui un episod teribil ca istoric. În 2012, o carte a lui despre Albania a fost publicată în traducere în Albania. În această carte, respectându-și meseria, profesorul Schmidt a arătat că eroul național albanez, Skanderbeg, eroul național, cel mai mare erou al poporului albanez, a avut strămoși pe linie maternă sârbi. Acest lucru a fost considerat, era indiferent că era demonstrat, că era adevărat, o blasfemie. Știți ce s-a întâmplat? Traducătorul cărții, unul din mari oameni de cultură a Albaniei, s-a sinucis, pentru că n-a făcut față presiunii opinii publice asupra lui și a copiilor lui la școală. Eu sper să nu veniți cu același deznodământ asupra noastră. Vreau să spun că doresc ca această carte să nu provoace linșajul editorului și al traducătorului. Și dacă e o schimbare, dacă într-adevăr rămâne să construim pe prezent, atunci și faptul că scoatem asemenea cărți, cred că face parte din etosul actual al prezentului și din lucrurile pe care ne putem baza. S-ar putea ca într-o bună zi, dacă lucrurile merg mai departe așa, să nu mai să fie interzise asemenea cărți, să existe cenzură, să se închidă instituții, să se închidă edituri și așa mai departe. Putem fabula până la deznodăminte dramatice. Și am să închei pentru că fiind anul centenarului și fiind un târg de carte la care ne-am străduit să propunem lucruri cu adevărat deosebite, aș vrea să știți, după gustul sau după judecata mea, care sunt cele mai importante cărți, să vă ghidez, dacă vreți, dacă îmi dați voie, așa cum ar face un bucătar care își prezintă felurile deosebite pe care le are în seara aia în restaurant. Am să vă arăt 7-8 cărți care, în opțiunea mea, sunt cărțile cele mai importante ale Târgului pentru Humanitas. Un volum colectiv vin rușii. Nu vă spun nimic despre ele, vi le semnalez. Are ca autori pe Sabina Fati, pe Vitalie Ciobanu, pe Valentina Umescu, pe Ioan Stanomir și pe Marian Voicu. Marian Voicu. Fake news, manipulare, populism. Matrioșca mincinoșilor. O carte absolut tulburătoare, prin care veți intra, am zis că nu spun nimic despre ele. În culisele picăloșii absolute la care ajung conducătorii criminali ai lumii. E o carte formidabilă scrisă de Beata de Robien, blestemul Svetlanei, povestea ficelii Stalin. Un autor pe care l-am descoperit anul ăsta, deși el e publicat ca autor al lui Coliron de ani de zile, dar a trecut la Humanitas, unul din cei mai mari prozatori din clipa de față din Europa, pe care l-am descoperit anul ăsta, vă spuneam, și care mi-a luat suflet.
Cătălin Dorian Florescu, bărbatul care aduce fericirea. Mi-a tăiat respirația de la prima pagină. Viața lui Arsenie Boca, s-a vorbit despre ea, o carte pe care o voi prezenta mâine și care iarăși mi-a deschis ochii asupra specii umane și a experiențelor care se pot face cu un popor de milioane, miliarde de oameni, China în 10 cuvinte a unui celebru scriitor chinez, Yu Hua. Jurnalul unei epoci, a lui Denis de Rougemont, autor celebru. E importantă pentru că jurnalul epocii se referă unul din volume la Germania anilor 35-36. Să vedeți cum poate privi un om ceea ce se întâmplă sub ochii lui, fără să știe ce va urma. De asta nu vă mai vorbesc că am vorbit acum. O consider în continuare cea mai importantă carte a târgului pentru noi. David Eagleman, Creierul, povestea noastră. Este cartea unui neurofiziolog celebru care spune povestea a ce se întâmplă în mintea noastră pe înțelesul absolut tuturor. Vă mulțumesc! Autografe, desigur, la profesorul Smith. Acolo.